Ana, spune-mi care e relația ta cu moda? Relația mea cu moda este una prietenească, zic eu. Nu știu, uneori ne mai certăm, alteori îmi iese bine treaba și e mândră moda de mine și eu de ea. Depinde, învăț. Sunt așa, cumva, încerc să învăț. Nu sunt o împătimită a hainelor de firmă, hainelor brizelor astea super așa fandosite. Îmi plac foarte mult hainele simple și na, îmi place să fiu eu, știi, să mă reprezinte ținutele pe care le port. Ai stilist sau te îmbraci singură? Da, am un stilist pe nume Olivia Stoica și ea mă învață și mă îndrumă așa, îmi spune ce am de făcut în general. Ce stil vestimentar preferi? Mai lejer, mai elegant? Stil vestimentar, lejer de obicei. În ultima perioadă să știi că nu prea mai place să port tocuri, ceea ce este destul de trist. Pentru că îmi place să fiu așa comodă, știi? Așa nu știu, așa, asta cred că mă reprezintă pe mine. Hainele mai comode și mai, nu știu, mai sport. Cum te-a schimbat experiența Asia Express? Asia Express m-a schimbat extrem de mult. Încă aflu, știi? De când m-am întors aici tot aflu și îmi dau seama că s-a schimbat cumva mentalitatea, pentru că am primit foarte multe lecții acolo, lecții de viață și cred că cel mai important e să valorăm lucrurile simple, iubirea celor din jur, familia. Oamenii de acolo se bucură foarte mult de chestiile astea pentru că altceva nu au. Nu ne mai iau ochii, uite, evenimentele, hainele scumpe, un pantof. Oamenii de acolo nu știu ce înseamnă treaba asta, dar sunt extrem de fericiți. Ai mai participa? Aș mai pleca mâine dacă aș putea. Dacă îmi dai un bilet, mâine am plecat. Aș vrea să particip, dar din păcate asta e once in a lifetime, cred eu. Adică n-ai cum să mai repeți, cu toate că mi-aș dori. Am și câștigat, acum chiar că nu mai putem repeta, că poate îi convingeam cumva dacă nu câștigam să mai participăm o dată. Că tot ai adus vorba de câștig. Ai declarat tu și Raluca că v-ați luat apartamente sau ați dat avansul pentru apartamente din banii pe care i-ați câștigat la Asia Express. V-ați mutat? Banii pe care i-am câștigat încă nici nu ne-au intrat în conturi, practic. E o procedură mai complicată, dar ne-am luat în același bloc, practic, apartament. Ne-am dat avansul la un apartament. Doamne ajută să le și finalizăm și să le și luăm. Nu cred că se pune problema și o să fim apropiate una de cealaltă, perete în perete, dacă se poate spune așa. Erați la fel de apropiate și înainte să participați? Nu, nici de cum. Eram prietene, ne cunoșteam, dar nu eram atât de... Nu pot să-ți explic cum te leagă o experiență de genul ăsta de un om, adică îl vezi în toate ipostazele posibile și imposibile, nervos, fericit, entuziasmat, obosit, frustrat, sunt toate ipostazele. Și am cunoscut-o exact așa cum e, fără niciun fel de mască, ceea ce mă bucură, că e o fată minunată.